زبان ما شرفانه. Bună, dragilor! Vă salut astăzi, vineri, 18 iulie. Și da, mă tot uit pe geam, e frumos, e cald, cum îmi place mie. Și din nou filmez cu toate geamurile și ușile închise, pentru că, deoarece și fiindcă vis-a-vis de mine în continuare se lucrează cu drag și spor și nu vreau să auziți picamăre sau alte chestii. Bun. Ce am pregătit noi pentru astăzi? Am pregătit unul din cele mai cerute videoclipuri și anume Devotion de la Dolce & Gabbana versus Dupes, inspirații, Devotion wannabe și așa mai departe. Dar, înainte de toate, dacă este pentru prima dată când mă vedeți, îmi pare bine de cunoștință, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am o legătură, ca să nu spun obsesie, o legătură mai specială cu tot ceea ce înseamnă parfumeria Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceea zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Și în momentul în care am început să cotrobăi prin dulapurile cu parfumuri, ce pot să spun? În momentul în care am scos toate inspirațiile pentru Devotion, mi-am dat seama că, de fapt, cred că am o problemă cu acest profil olfactiv, deoarece am alături de mine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 reinterpretări, mai mult, mai puțin, poate peste, da? 8 reinterpretări, 8 am spus? 2, 4, 6, 8, da, 8. Trecem peste, depășim momentul. 8 reinterpretări pentru acest profil olfactiv. Disclaimer de la bun început. Mi-am adus caietul cu notițe, unde mi-am notat eu tot ce și cum, inclusiv performanțe, dar de la bun început, tot ceea ce o să vă spun, tot ceea ce o să vă povestesc astăzi este strict experiența mea personală. Da? Pe dumneavoastră anumite parfumuri pot sta mai mult, mai puțin, da? Treaba asta cu performanțele depinde de mai mulți factori. La fel cum și percepția fiecărui parfum diferă de la o persoană la alta și așa mai departe. În plus de toate acestea, dacă, nu știu, poate preferatul dumneavoastră eu nu o să-l vorbesc de bine, depășiți momentul, treceți peste, deoarece, exact cum v-am spus în N și N videoclipuri, avem 5 degete la o mână și nu sunt toate la fel. De asemenea, exact aceeași poveste și cu simțul olfactiv al fiecăruia dintre noi, preferințe, gusturi, felul în care se dezvoltă pe pielea noastră și așa mai departe. Bun. Și hai să începem cum trebuie să începem cu primul, adică Dolce & Gabbana Devotion. Eu am aici sticla de 100 de mililitri, din care n-am consumat cine știe ce, chiar dacă dumneavoastră vedeți dentul acesta, l-am purtat de câteva ori, însă mai mult am decantat din el. Care e treaba cu acest parfum? Pentru mine, nu pot să spun că nu-mi place, că dacă nu-mi plăcea 100%, n-aș mai fi adunat 8 reinterpretări sau 8 inspirații pentru acest ADN olfactiv. Însă, performanțele sale, strict pe pielea mea, din nou subliniez, este strict vorba despre experiența mea, da? Performanțele sale sunt, hai să spunem, execrabile. Da? Hai să spunem. O să le pulverizez pe fiecare în parte. Normal trebuia să încep cu Sotedeul, cu parfumul pe care eu îl port astăzi, însă este pe undeva pe aici, prin zonă. Uite, vezi? În deschidere are ceva deranjant pentru mine. Și nu e chestie numai pe blotter, da? Inclusiv treaba asta se petrece, dacă doriți, și pe pielea mea. Are ceva în deschidere, o adiere, ceva verde. Dar nu e ca și cum, nu știu, nu e ca și cum aș putea pune degetul. Stai că e lime, stai că e ceva verdeață, stai că e ceva cu neroli și așa mai departe. Are o treabă verde în deschidere care pe mine una nu prea mă dă pe spate. Da? Nu. După ceva timp, într-adevăr,
atunci se petrece magia, atunci începe să-mi placă foarte mult, la modul că se resimte, cum îi spune doamna acelui desert, ca să fiu și eu, panna cotta. Se resimte acea panna cotta, da? Se resimte, este acea panna cotta, fiind de tot însiropată cu ceva rom, dar nu e ceva, adică nu e genul acela de gurmand mega buzi, da? Este pe undeva pe acolo, dar fix cât trebuie, cel puțin în opinia mea, da? Adică eu una personal consider că acordul de rom folosit în acesta de neolfactiv are un rol foarte important. Acum, din nou, poate e vorba de gusturile și preferințele mele sau așa mai departe. Bun. Ce am zis eu? Panna cotta cu lămâi confiate, da, fiind însiropată în rom, acea floare de portocal, da, o resimt, dar când vine vorba de Devotion, de OG, da, floarea de portocal de aici pentru mine are un fin subton de neroli. Este pufoasă, este delicioasă, dar pe pielea mea cel puțin capătă acel fin subton de neroli, chestie care, știți, nu prea mă încântă pe mine. Bun. Are și o adiere lactonică. Și din nou, exact cum v-am mai spus în alte videoclipuri, vă dau eternul exemplu. Dacă spun o fină adiere lactonică, nu mergeți cu gândul către, nu știu, ADN-ul lui Blanche Bett, This Is Her sau așa mai departe. Nu. Uite, de exemplu, mami nici măcar nu resimte acea adiere lactonică. Dar atunci când l-am pulverizat pe pielea ei să văd ce și cum se dezvoltă, eu una l-am perceput. Ea nu. Da? Deci, din nou, e o chestie care depinde de la un individ la altul. Per ansamblu este acel altfel de citric, dacă doriți, citric gurmand, fiind de tot buzi, cremos, gurmandul acela perfect pentru vreme caldă și nu numai. Din nou, în baza gusturilor și preferințelor mele. Care e partea proastă, în afară de ceea ce privește OG-ul? Pentru mine, din nou, da? Pentru mine. În afară de chestia aceea verde din deschidere, care, nu știu, hai să zic, uite, pe blotter se duce oarecum mai repejor, dar pe pielea mea e o treabă undeva în jur de 4-5 minute. Hai să zici că nu e un capăt de lume, da? Cum ar spune românul. Dar în afară de treaba aceea, la capitolul longevitate, pe pielea mea, acest parfum stă undeva în jur de 2-3 ore. Și punct. Deci, punct. Nu mai mult, nu 3 ore și 5 minute, 3 ore așa, ca să fiu, da? Nu 3 ore și 5 minute, nu 3 ore și 10 minute, nu. Maxim, depinde cât pulverizez, maxim 3 ore. Nu a fost achiziționat din banii mei, da? Am primit-o, această sticluță de 100 de ml de la cineva din familie. Știu că mă vede acum, da, știe povestea. Nu este acel parfum pe care eu să dau fix cât cer cei de la D&G, da? Dolce & Gabbana. Nu. Pentru mine, cel puțin pentru această longevitate de 2-3 ore, siaj mic, iar ca proiecție, hai să spun, un skin scent un pic mai puternic, dacă are sens, da? Nu consider că merită prețul pe care îl cer, din nou, cei de la Dolce & Gabbana. Dar, exact cum v-am spus, din momentul în care se resimte acea panna cotta cu lămâi confiate, fiind de tot însiropată în rom și așa mai departe, îmi place și îmi place enorm de mult. Așadar, am purces în căutarea reinterpretărilor acestui parfum. Acum eu nu știu sigur dacă fix aceasta este ordinea cronologică, cu toate că nu, pentru că ultimul, care este o mențiune specială, nu a venit recent în viața mea, din contră sunt la a doua sticlă, dar. Hai să începem cu un parfum al casei Volare și anume Floral Dedication. Și da, ce să vedeți? Nu v-ați aștepta la așa ceva? Bun, lăsând glumele mele de Gara de Nord deoparte,
Atât am consumat din el. Dacă nu mă înșel, v-am făcut unboxing și primele impresii. Casa Volare, care este sub diviziunea brandului Latafa, o puteți găsi pe site-urile celor de la Dubai Collection Group, mai exact dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabiansend.net, unde Roș25 va aduce un discount de 10% la absolut orice achiziție. Treaba aceasta inclusiv, adică mai bine spus, inclusiv mostre, decanturi, da? Adică Roș25 nu se aplică doar pentru sticlele full size. Știți că eu mereu vă încurajez și o să o fac tot timpul să achiziționați întâi mostre sau decanturi. Întâi testați, da? Bun, în momentul de față nu se află în stoc, dar parfumetele acesta, mai ales acum de când s-a așezat, dacă doriți, uite, în deschidere nu are treaba aceea verde. Adierea aceea, dacă doriți, pe care eu una cel puțin o percep în OG. În deschidere îmi lasă senzația unei loțiuni de corp cu aromă de vanilie combinată cu ceva floare de portocal plus câteva petale de iasomie. Nu, am senzația că nu este, oricum dumneavoastră o să aveți pentru fiecare în parte notele listate pe ecran, dar din ce mi-aduc eu aminte, nu cred că ei au listat acordul de iasomie. Eu un alt percep, cel puțin acum de când s-a așezat, e genul acesta de combinație, este citric floral cremos, foarte fin gurmand, aș putea spune, da? Lămâia de aici este o idee mai citrică, o idee mai acidă, nu vreau neapărat să spun astringentă, pentru că nu e, clar, nu e izul acela astringent, deranjant de lămâie. Hai să spunem că e, exact cum am spus din prima, da? E o idee mai citrică lămâia de aici. Nu e ceva deranjant, pentru că treaba aceea, partea aceea, combinația aceea, mai bine spus, de ceva cremă de vanilie cu o combinație florală, am senzația că se împletește, dacă doriți, de minune, da? Deci nu e absolut nimic deranjant. În opinia mea, nu știu, adică cel puțin pe pielea mea, treptat își face apariția și izul acela de, cum să spun eu, de panna cotta, da, izul acela de desert în sine, însă nu este la fel de bine conturat, dacă doriți, precum un Devotion. Acesta este buzi, dar nu la fel de buzi, precum OG-ul. Iar, nu știu, a nu se înțelege că nu-mi place. Nu. Din contră, în momentul în care revine în stoc, cred că mi-aș mai comanda o sticlă. Deoarece pentru mine este, dacă stau așa să fac analogie cu celelalte, este acea reinterpretare de Devotion mai cremos aerată, dacă are sens ceea ce spun, da? Deci, în continuare, pentru mine, crema este o cremă de vanilie aici, cu o floare de portocal în continuare, nu la fel de pufoasă precum OG-ul sau celelalte reinterpretări, dar floarea aceasta de portocal vine la pachet cu câteva petale de iasomie. Și când spun câteva petale de iasomie, nu mergeți cu gândul către iasomia aceea indolică a la Alien sau așa mai departe. Nu, pentru mine e acel Devotion cu subton de loțiune de corp foarte scumpă, dacă doriți. Dar foarte fain. Foarte fain, adică se vede cât am băut din el. Ce am mai spus eu aici? Floarea de portocal nu este pufoasă și dulce, da, asta v-am spus. Eu acum verific să nu-mi scape ceva, deoarece fiind atât de multe parfumuri, vă dați seama că mi-am notat, să nu vă spun cu totul alte chestii. Bun, mi se pare o idee mai domolit pe partea buzii, da. Este mai degrabă o cremă de vanilie, am spus. Bun, iar în dry down-ul final, că uite, notasem aici, pe pielea mea, na, aici pe blotter încă nu am ajuns la acea fază, nu se resimte acel fin de tot subton lactonic, pe care eu un alt percep în OG, ci mai degrabă un vârf de linguriță cu miere. Dar din nou, când spun treaba asta, nu mergeți cu gândul către genul acela de miere animalică sau așa mai departe. Nu! Nu pot spune neapărat că este acea dulceață ambrată, da? Adică
pentru mine, cel puțin pentru nasul meu, e o diferență între dulceața ambrată și dulceața dată de miere. Și exact cum v-am spus, asta se simte pe pielea mea. În dry down-ul final prinde un fin subton mieros. Foarte fain. Din nou, pentru mine, nu știu, adică dacă vă place Devotion, dar vă căutați de fapt genul acesta de reinterpretare sau abordare ușor mai cremoasă, ușor mai florală, nu neapărat la fel de gurmandă, Floral Dedication de la Volare, eu zic că este ceea ce trebuie. Adică din toate pe care le am eu aici alături de mine. La capitolul performanțe, longevitate 6 ore, siaj mediu, proiecție 2 ore. Pentru prețul plătit, dacă fac o scurtă analogie cu OG-ul și cât costă OG-ul, da, deci n-am cum să spun aoleu, ce puțin stă sau așa mai departe. Din nou, o reabordare foarte, foarte faină pentru mine și pentru gusturile mele. Următorul este de la Lorina și se numește Devotion, foarte sugestiv, 3, 2, 4. Aceasta nu a fost o sticlă plină, da? Am primit-o când era pe undeva pe aici. Nu am consumat foarte mult din ea, dar am consumat suficient pentru a-mi forma o idee cât de cât. Care e treaba cu acest parfum de la Lorina? Ei bine, pentru mine este mai puțin boozy față de OG. Da, uite. Lămâia de aici, din deschidere, dar cel puțin la prima pulverizare, lămâia din Lorina 324 mi se pare o idee și mai citrică, dacă mă pot exprima așa, față de lămâia din Floral Dedication de la Volare. Exact cum v-am spus, nu mi se pare la fel de boozy, este mult mai temperat pe latura boozy. Floarea de portocal este mai puțin prezentă la modul că o percepi, o poți recunoaște, este acolo, da? Doar că nu durează la fel de mult, nu este la fel de mult prezentă, ca să mă fac mai bine înțeleasă, sper. Nu este la fel de mult prezentă, iar treaba aceea, panacota aceea cu lămâi confiate, în reinterpretarea celor de la Lorina, mi se pare genul de panacota, dacă doriți, cu extra cremă de vanilie. Adică am senzația că în această reinterpretare, exact cum v-am spus de la bun început, s-a domolit oarecum partea aceea boozy, nu spun că nu o percep. Cu siguranță o percep, este aici, se resimte, însă este mai domolită, da? Chiar și în comparație cu cel de la Volare. Este mult mai domolită în varianta celor de la Lorina. Este mai domolită, floarea de portocal se resimte, este pufos, dulceag, dar genul acela de pufos dulceag mai aerat, dacă mă pot exprima așa. Iar, exact cum v-am spus, către dry down-ul final, panacota aceea cu lămâi confiate are subtonul acela, are o vanilie, o cremă de vanilie ușor mai pronunțată. Da? Bun. Și ce am mai precizat eu, nu are subtonul lactonic în dry down-ul final pe pielea mea. Da? Deci nici acesta, nici reinterpretarea celor de la Volare, cel puțin pe pielea mea, în dry down-ul final nu se resimte subtonul acela lactonic. La capitolul longevitate pe piele, undeva în jur de 4 ore, siaj mediu, proiecție 1 între o oră, 2 ore, da? Nu e neapărat un parfum rău, dar acum depinde ce căutăm fiecare dintre noi, da? Ce vrem să fie accentuat sau ce vrem să fie diminuat dintr-un anumit ADN olfactiv. În momentul în care îl voi termina, sinceră să fiu, pentru că vreau să vă spun și treaba asta la fiecare parfum în parte, dacă o să îl cumpăr din nou sau nu, acesta, în momentul în care îl voi termina, nu pot să spun că aș alerga să îl cumpăr din nou. Da? Ce am omis eu să spun, în deschidere nu se resimte izul acela verde, fiind de tot verde, care pe mine una mă deranjează în OG. Da? Verdeața aceea, dacă doriți, nici în reinterpretarea, pentru că nici în varianta celor de la Volare nu am resimțit-o, nici în reinterpretarea celor de la Lorina nu o percep sub nicio formă.
Și acum o să dau direct pe piele ca să nu prăpădesc varianta celor de la Alapsar și anume Shahur Elixir, care, apropo, vedeți că este din nou în stoc la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Și, da, v-am zis că nu vreau să prăpădesc, vreau să o dau direct pe piele. Pentru mine, parfumul acesta este mai bun decât acesta. Scurt pe 2. Da? Dacă acesta este parfumul dumneavoastră preferat sau poate este parfumul dumneavoastră semnătură, faceți abstracție de ceea ce spun eu, treceți mai departe, depășiți momentul și așa mai departe. Shahur Elixir de la Alapsar este fix ceea ce îmi place mie cel mai mult. Încă din deschidere nu percep izul acela fiind de tot verde, nu sub nicio formă. Este, aș putea spune, hai să spun mai bine pentru că mă tot uit alături de mine și de fapt cuvântul potrivit ar fi că este una din cele mai compacte arome, da, reinterpretări, deoarece mai am câteva. Dar varianta celor de la Alapsar, și da, vedeți că mai e o leacă în el. Varianta celor de la Alapsar mi se pare cea mai mi se pare reinterpretarea cu cea mai uriașă panna cotta. Clar, ai acele bucățele de lămâi confiate, ai și treaba aceea, blatul, dacă doriți, este în continuare însiropat în rom, dar este, culmea, este și acel subton lactonic în reinterpretarea celor de la Alapsar, doar că, cel puțin pe pielea mea, subtonul acesta lactonic mă duce mai degrabă în zona izului de frișcă. Da? Îmi lasă senzația de acea panna cotta pe care v-am zugrăvit-o până acum, însă cu ceva frișcă pe deasupra. Nu știu de ce. Mi se pare mega, mega gurmand, mega compact. Floarea de portocal este foarte fain redată aici, este pufoasă, este dulce, dar nu copleșitoare. Da? Nu e nimic copleșitor aici. Bun. Tort dulce, cremos, pufos, da, am zis toată treaba aceasta. Și da, către dry down-ul final, nu știu dacă am zis mai devreme sau nu, în cazul acesta mă repet, mi se pare cea mai ambrată reinterpretare. Da? Este dulcele acela ambrat în dry down-ul final. Chestie pe care nu o pot resimți neapărat la acest nivel de intensitate, ca să fiu mai explicită, în celelalte reabordări. Am așteptat cu nerăbdare să revină în stoc și am backup-ul pe drum pentru această reinterpretare. Da? La capitolul longevitate, undeva în jur de 6-7 ore pe piele după, atenție, după ce a stat o săptămână sau o săptămână și jumătate. Da? La primele pulverizări a fost undeva în jur de 4-5 ore. Nu m-a dezamăgit nici atunci, sinceră să fiu, dar după o săptămână și jumătate, clar m-am dus în 6-7 ore, chestie care nu face decât să mă bucure. Siaj mediu, proiecție 2-3 ore. Da? Și exact cum v-am spus, la modul de reinterpretare directă, și o să înțelegeți un pic mai târziu de ce spun lucrul acesta, l-aș duce pe locul întâi, cu toate că și următorul, da? Dar, stați să o iau altfel. Ca parfum de sine stătător, dacă ar fi să-l compar cu acesta, nu știu, dacă cineva m-ar lega la ochi și mi-ar da să testez pe o mână Shahur Elixir și pe cealaltă mână Devotion, sincer, aș spune că acesta este OG-ul, iar acesta este parfumul inspirat. Da? Atât de compact, de dens, e fabulos. Pur și simplu e fabulos. Și da, de fapt, haideți să vă arăt, pentru că sticlele mi-au dat un pic cu virgulă, dacă doriți, pentru că sunt foarte sisters. Da? Bun. Aici avem Miral de la Mamlakat, cred. Mamlakat Al Oud. Din nou, subdiviziune, sub brand al casei Latafa. Și da,
și lui i-am dat o daună destul de consistentă. Am și backup pentru el, din prima am avut backup pentru el. V-am făcut acest videoclip mai scurt cu impresiile mele și da, mi-e greu să spun care sau pe care l-aș alege, pe care l-aș clasa pe locul întâi dintre aceste două. Pentru că e adevărat, ambele împart același ADN olfactiv, însă twistul celor de la Mamlakat Al Oud, și da, și pe acesta îl pulverizez de pe mână să nu risipesc nimic. E o chestie aici. Este ADN-ul lui Devotion, da? Clar este. Dar are o deschidere atât de buzi, ceva nu credeam să-mi placă atât de mult vreodată. Adică pur și simplu, dintre toate celelalte reinterpretări, Miral mi se pare cea mai buzi reinterpretare. Cel puțin după ce îl pulverizezi în primele 10 minute, să spun, da? În momentul în care pulverizez, pur și simplu mie mi-aduce în fața ochilor un pahar cu rom, coniac, ceva pe acolo, da? Nu sunt consumatoare, să spun cu exactitate, dar genul acela de izbuzi de foarte bună calitate, o băutură scumpă dacă doriți, da? În care am pus și o felie de lămâie, dar am adăugat și zeama de la jumătate de lămâie, da? Deci în deschidere are nebunia asta, are combinația asta buzii citrică, foarte pe steroizi dacă doriți, cum îmi place mie să spun. Și da, îmi cer scuze, dar nu știu, de azi de dimineață tot îmi lăcrimează ochiul acesta, da, sunt la modul cu un ochi râd, cu un ochi plâng, ceva pe acolo. Dar, depășim momentul. După genul acesta, după explozia aceasta, după această deschidere explozivă, scuzele mele, într-adevăr, își face apariția acea panna cotta, da, și aici o resimt. Este și izul acela de lămâie confiată. Am și floarea de portocal, însă floarea de portocal este nu neapărat la fel de pufoasă, adică este prezentă, este dulce, nu vine la pachet cu sub ton de neroli sau chestii verzi, treburi, socoteli. Nu, este aici, doar că parcă nu este la fel de pufoasă, da? Bun. Dar în dry down-ul final din reinterpretarea celor de la Mamlakat Al Oud lipsește subtonul acela lactonic. Da? Adică pe pielea mea este de negăsit. Dar cu toate acestea nu am ce să-i reproșez. Adică exact cum v-am spus, mi-e foarte greu să aleg unul singur, chiar dacă depășind acea deschidere, acea combinație de buzinesc cu citric, cu lămâie, cu zeamă de lămâie și așa mai departe, zeamă de lămâie, suc de lămâie, mai târziu ambele merg pe același profil olfactiv, da, categoric, nici nu ca pe vorbă. Cu toate acestea mi-e foarte greu să aleg unul singur. Nu știu, l-am purtat și zilele trecute când a fost foarte cald, chiar dacă exact cum v-am spus, Miral de la Mamlakat Al Oud mi se pare cea mai buzi reinterpretare a acestui ADN olfactiv și nu... Deci n-am avut probleme, n-am ucis pe nimeni în jurul meu, n-a leșinat nimeni, nu, absolut nimic. Foarte fain. Și da, știu, momentan nu este în stoc. La capitolul longevitate pe pielea mea undeva în jur de 6 ore, siaj mediu, iar ca proiecție 2-3 ore. Deci eu nu am ce să-i reproșez. Și da, îmi place foarte mult și sticla, chiar dacă multora dintre dumneavoastră li s-ar putea părea prea Middle Eastern, prea pălux și opulență, a mie mi place. Bun. Și ca să facem așa din categoria una caldă, una rece, dar trebuie să beau un pic de apă înainte, pentru că nu vreau să vă strănut pe cameră la acest parfum despre care urmează să vorbesc. Mi se pare că v-am făcut unboxing și primele impresii. Oricum, la fiecare, atunci când editez, o să vă las mai multe chestii pe ecran. Dar, vorbesc acum despre reinterpretarea celor de la Lattafa, și anume Victoria, care, în opinia mea, din nou, nu își merită hype-ul. Da? Adică,
Deci nu am nimic. Încă o dată mă repet pentru urmăritorii mei mai vechi, care știu că am dat de-a lungul timpului cu ceva parfumuri ale casei Lattafa de pământ. Volare este sub diviziune Lattafa, da? N-am nimic împotrivă. Mai vreau o sticlă. M-am lacat alud din nou, sub umbrela casei Lattafa. Am din start 2 sticle. Adică nu e ca și cum am eu o chestie personală cu cei de la Lattafa, da? Sticla este cea mai frumoasă din toate reinterpretările acestui ADN olfactiv, iar în momentul în care se va termina, uitați și aici ce detalii, nu știu, mi se pare pur și simplu fabuloasă. În momentul în care se va termina, nu o să renunț la această sticlă, dar nu ne interesează sticla și ce o să fac eu cu ea când se va termina, deoarece nu mai are foarte mult, dar sinceră să fiu, am decantat foarte mult din el. Da? Am decantat, am tot așteptat, am tot sperat că va dispărea ceva și am dat 2 pulverizări. Dați că nu vreau să strănut. Uite, tot are. Deci are acel ceva, inclusiv acum, dacă nu mă înșel, cred că au trecut 2 luni, dacă nu mă înșel. Are ceva verde în deschidere, dar, culmea, nu este identic cu acel ceva verde din Devotion, da? E ceva ce mă duce cu gândul către o combinație, dacă doriți, de iarbă verde proaspăt tăiată, da? Deci tot acolo sunt, cu neroli, care începe deja să mă deranjeze la nas. Motivul pentru care nu este un love acest Victoria de la Lattafa este acel acord de neroli. Hai să spunem că treaba aceea, izul acela de iarbă verde proaspăt tăiată, nu râdeți, pur și simplu asta mi-aduce mie în fața ochilor. Îmi place. Deci izul de iarbă verde proaspăt tăiată îmi place, însă în alte combinații, în alte arome, da? Alături de alte acorduri, alte note și așa mai departe. Ce au făcut ei aici nu-mi place. Cel puțin mie una la prima pulverizare mi-aduce în fața ochilor genul acela de tartă cu lămâie, peste care cineva pur și simplu a vrut să facă o glumă proastă și a tăiat foarte multă iarbă verde și a trântit așa deasupra. Da? Deci nu știu că nu sună wow, știu că nu sună ceva fabulos, dar pur și simplu asta mi-aduce mie în fața ochilor. Iar toată treaba aceasta este într-o bulă de neroli, dacă doriți. Da? Chestie care mă deranjează. Deci, din nou, aici este strict vorba de... este strict experiența mea. Sunt atâtea persoane care iubesc acordul de neroli în parfumuri. Eu, dacă nu mă înșel, am doar 2 sau 3 parfumuri cu acest acord care, da, cum este îmbinat, cum este lucrat, cum îmi place mie să spun acolo, e ceva cu love. Nu și Victoria. Da? Bun. Ce am zis eu? Este în zona Devotion, însă mi se pare mult mai citric. Nu se resimte, cel puțin eu una nu pot percepe nici acordul acela lactonic. Hai să mai încerc să mă apropii de el. Uite, tot rămâne, nu. Neroli, pur și simplu îmi lasă, nu știu dacă vi s-a întâmplat, da? În momentul în care, inclusiv pe blotter, pe piele, nu știu, mai tare se simte acordul de neroli, cel puțin pe pielea mea din Victoria, da? Iar în momentul în care miros, în care trag pe nas, da? Simt așa o usturime până aici, da? Fără exagerare. De asta spun că de multe ori îmi lasă și senzația aceea, nu că îmi lasă senzația, mă face să strănut direct. Bun, așadar nu o să-l mai miros și o să vă citesc de aici. Bun, nu resimt acordul lactonic, nici pufoșenia aceea dată de floarea de portocal, nu este la fel de gurmand precum celelalte reinterpretări, este mai degrabă, adică mie una cel puțin mi-a lăsat senzația mai degrabă de un flanker, dacă doriți. Adică nu este chiar genul acela de dupe sau spot on, cum ar spune românul sau așa mai departe. Nu. Este, dacă doriți, un flanker al acestui parfum în care
s-a adăugat, nu vreau să vă stresez, combinația aceea de iarbă verde proaspăt tăiată și neroli. S-a diminuat partea aceea gurmandă, da? S-a diminuat inclusiv pufoșenia aceea de izul acela pufos dulceag al floarei de portocal, dar, nu știu, totodată s-a adăugat altceva în afară de iarba tăiată și neroli, care îi dă genul acela, adică mie una îmi lasă senzația unui parfum elegant. Nu pot, deci în continuare, nu spun că e așa sau, da? Nu este pentru mine. Nu pot. Deci eu nu pot cu acest parfum. Dar sticla cu siguranță va rămâne când îl voi termina prin decanturi, pentru că eu nu pun așa ceva pe mine. Și următoarele două parfumuri, minutul 35, hai că sunt cât de cât în grafic. Următoarele două parfumuri sunt parfumuri despre care nu v-am vorbit până astăzi. Voi începe cu cel al casei Afnan, care se numește Delicious Bouquet. Da? Face parte din gama aceea lor, colecția aceea cu buchet. Un parfum căruia i-am dat ceva daună. Deci ăsta merge direct pe pielea mea, nu stăm la discuții. Un parfum din care mă bate gândul să îmi iau backup pentru el. Hai de sufletul meu. Asta da, deci asta, așa da. Nu știu, din nou, nu se înțelege, cu toate că în foarte, foarte multe videoclipuri eu, atunci când am executat cu ghilimelele de rigoare Casa Lattafa, am venit cu o altă variantă a acelui ADN olfactiv al casei Afnan, căruia i-am dat toate laudele, da? Deci pentru mine nu este o luptă, nu omor Lattafa ca să ridic Afnan. Pur și simplu sunt strict experiențele mele. Aici se întâmplă niște chestii în Delicious Bouquet de la Afnan. De ce spun treaba aceasta? Deoarece pentru mine, pentru percepția mea, este ca un mix, ca o combinație între Devotion OG și Devotion Intense. Și da, oricând cu ochii închiși pe lumea aceasta, fără să stau pe gânduri, fără să mă uit în portofel sau pe cont, oricând aș cumpăra din nou Devotion Intense în detrimentul acestuia. Da? Pentru mine Devotion Intense este cu love, este cu performanțe, este cu absolut orice. Deci nu am ce să-i reproșez acestui parfum. Acestuia da, am. Dar, exact cum v-am spus, treaba asta, din nou, cel puțin pentru mine, pentru nasul meu, Delicious Bouquet de la Afnan este precum o combinație dintre aceste două Devotion, da? OG-ul și varianta Intense. Doamne Dumnezeule, deci dacă nu știți Devotion Intense, cum să vi-l descriu eu pe acesta? Hai să spunem că este sora mai mare, mai matură, mai focoasă, dacă doriți, a lui Devotion. Da? Varianta celor de la Afnan. Este mult mai compact, are și ceva caramel adăugat, are și izul acela, nu știu, care mi-aduce în fața ochilor cuburi de zahăr, dar nu aș putea spune zahăr brun. Da? Știți că sunt alte parfumuri care mie mi-aduc în fața ochilor fix cubulețele acelea de zahăr brun. Ei bine, aici hai să spunem că e vorba de zahăr alb. Știu, sună ciudat pentru multă lume, însă pentru mine au miros diferit. Da? Zahărul alb miroase într-un fel, zahărul brun miroase în alt fel. Este fin de tot buzii, da? Nu dispare complet, însă, cum să spun eu, este cea mai gurmandă caramelicioasă reinterpretare, da? Cu ceva extra caramel în dry down, exact ceea ce spuneam. Este fin buzii, are acel subton lactonic,
în acesta, da? Ceva miere, este moscat ambra, ceva frișcă, iar vanilia de aici, către dry down-ul final, da? Deci dacă din deschidere până în notele de mijloc îmi lasă senzația, exact cum v-am spus, îmi lasă senzația unui hibrid dintre Devotion și Devotion Intense, în momentul în care ajunge în dry down-ul final, îmi lasă senzația că ai combinat Devotion cu ceva Bianco Latte fără cumarină. Da? Adică cel puțin duoul din dry down-ul final al acestui parfum, în speță vanilia aceea lactonică, vanilie cu subton lactonic, combinat cu acordul de tonka, pentru mine fix senzația aceasta mi-o dă. Da? Este ca și cum aș combina, aș face layering cu Devotion și Bianco Latte fără treaba aceea, fără acordul de cumarină, care, dacă mă urmăriți, știți că am o problemă cu el. Dar, nu știu, este pur și simplu wow. Da? Wow. Wow din toate punctele de vedere. La capitolul longevitate avem cu acest parfum 8-9 ore pe piele, siaj mediu spre mare, proiecție 3-4 ore. Da? Este, bine, nu este cel mai, deoarece există un beast mode mai mare decât acest beast mode, dar nu am ce să-i reproșez. Da? Nu am ce să-i reproșez. Îl ador. Da? Deci pur și simplu îl ador. De la deschiderea sa, care înseamnă, din nou, pentru mine și pentru nasul meu, o combinație dintre cele două variante de Devotion, până către dry down-ul final, eu nu am ce să-i reproșez acestui parfum de la Afnan. Deci nu am, pur și simplu nu. Bun, și my scent of the day. Un alt parfum, nu știu, eu am cam dormit în cizme când a venit vorba despre acest parfum al casei Lafite. Am backup-ul pe drum, atât vă spun, da? Este o obsesie și vă arăt din start, ca să ne înțelegem de la bun început. Devotion, Lolita Land. Da, la mine este a doua sticluță de Lolita Land și da, cam așa arată lichidul din interior. Pur și simplu, este ca și cum ai face layering cu astea două, da? Dar, că știu că multă lume are o problemă. Fai, cât îmi place. Multă lume are o problemă cu acordul de lemn dulce din Lolita Land. Știu de asemenea că pe foarte multe purtătoare ale acestui parfum le duce cu gândul către sărbătorile de iarnă, chiurtoșcolaci și așa mai departe. Eu nu am nicio problemă cu el în seriile de vară. Adică pentru mine Lolita Land nu îi trebuie fix brad de Crăciun, da, ca să-l pot purta. Dar am spus? Nu știu dacă am spus, că sunt pe final și îmi fuge mintea. Știu că multă lume are o problemă cu acordul de lemn dulce din acest parfum. Ei bine, gândește-te că ai ceva Lolita Land fără acordul acela de lemn dulce și fără izul acela extrem de proeminent de Bellini, combinat cu tot ceea ce înseamnă Devotion. Și hai ca să fac o introducere frumoasă. Treburile acestea două combinate fără ceea ce v-am spus, egal Symbol of Love de la Lafite sau Lafidi sau cum vreți voi să-i spuneți. Este tot o subdiviziune a casei Hadlaj. Și da, sticla, eu nu știu ce fac cei din lumea Middle Eastern, dar sticla este clar sticla de Kissa Pink. Dar depășim momentul, zic și eu. Bun, acesta este și my scent of the day. Exact cum v-am spus. Am și backup-ul pe drum pentru el și da, nu mă mai satur. Citric, zaharos, cremos, fiind de tot buzii, dar la partea de buzii din acest parfum este, dacă doriți mai degrabă, un cocktail Bellini cu extra rom, da? Adică ai și izul acela de Bellini întâlnit în Lolita Land,
dar ai și romul specific, dacă mă pot exprima așa, lui devotion. E o chestie faină. Faină tare, tare de tot aici. Și ce îmi place foarte mult, în afară de izul acela citric, în afară de lămâia aceea confiată, mai ai aici, nu, hai să spun altfel, ai panna cotta, da? Ai celebra panna cotta din Devotion, ai lămâile, ai acele bucăți de lămâie confiată, dar alături de acele bucățele de lămâie confiată, ai și ceva bucățele de mandarină confiate. Deci, e ceva... Nu mă credeți pe cuvânt, mergeți, comandați o mostră sau un decant de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde Roș25 va aduce un discount de 10% inclusiv la mostre sau decanturi, dar lăsând gluma deoparte, mi se pare, adică ador celelalte reinterpretări strict pentru Devotion, dacă doriți, însă treburile, nu știam unde e afnanul, treburile acestea două, da, genul acesta de reabordări tip hibrid, nu știu dacă mă vede momentul de față vreo casă Middle Eastern de parfumuri, dar încercați să mai scoateți pe piață genul acesta, da? Adică Afnan, parfumul acesta al casei Afnan nu este direct inspirat din Devotion și atât, da? Deci în deschidere este Devotion plus Devotion intens, iar către dry down-ul final este Devotion plus Bianco Latte fără cumarină. Pe când Symbol of Love de la Lafite este de la început până la final un mix, un hibrid între Devotion și Lolita Land, dar pe măsură ce se dezvoltă, cum să spun eu, la un moment dat îți lasă senzația că e mai mult Devotion, mai puțin Lolita Land. Se joacă cu mintea ta, cum îmi place mie să spun, da? În timpul în care se dezvoltă, pe măsură ce se dezvoltă, proporțiile fluctuează, dacă doriți. Adică nu e ceva, cum să vă zic eu, nu e ceva să vă pot spune direct, cum v-am dat alte exemple. Pentru mine, pentru nasul meu, e 50%, nu, 40% X parfum, 60% X parfum. Nu. L-am purtat, îl port și astăzi, v-am zis, pur și simplu m-a pus în cap, cum îmi place mie să spun. Da? Deci m-a pus în cap. Combinația aceasta, dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că eu sunt fiartă pe layering. Ei bine, culmea, nu am făcut. Deci până să testez Symbol of Love de la Lafite și până să văd cât de șmecher direct este acest ADN, adică acest hibrid dintre aceste două parfumuri, nu m-aș fi gândit vreodată să le combin, dar depășind momentul, nu știu, exact cum v-am spus, ai câte puțin din fiecare, îmbinat perfect, pur și simplu perfect. De altfel cum este, nu l-am adus alături de mine, că am zis că fiind un altfel de, cu toate că mergea și acela, stați o secundă. Hai că poate pe viitor aș putea și eu să fiu mai organizată, că de ce nu? Era vorba despre Shahur Platinum. Da. Deci se vede, dar mai am o sticlă. Mai am o sticlă. Adică m-am învățat minte. Cât am așteptat să revină în stoc Shahur Elixir, în momentul în care l-am văzut pe acesta în stoc, am luat din start 2 sticle ca să stau liniștită. Exact asta spuneam mai devreme în legătură cu Symbol of Love de la Lafite. Nu știu. Ador genul acesta, da? E drept, la Shahur Platinum, dinainte îmi plăcea să fac layering cu ADN-ul lui Devotion plus Amore Cafe de la Mansera, da? Pentru că efectiv cam asta ai aici. Cu toate că în deschidere, hai ca să fie ciorbă aici în casă, oricum miroase, deci am mers în dormitor să-l aduc pe acesta. Și pur și simplu când am revenit aici în sufragerie, zici că sunt în cea mai fancy și memsi brutărie din aia așa de lux, știi? Cofetărie, brutărie pe undeva pe acolo. Da, în deschidere se simte oarecum o idee, mai mult Devotion, însă către dry down-ul final ai, hai să spunem, un tiramisu cu ceva felii de lămâie, dacă are sens, da? Deci e combinația perfectă. Ei bine, adică, hai să spun că în momentul de față, adică nu în momentul de față, după ce s-a așezat, că nu s-a așezat acum, a fost combinația de genul 50-50, da? Nu am sesizat
La prima pulverizare, da, mă ducea mai mult către zona Devotion. Însă, după ce s-a așezat, este pur și simplu combinația identică, 50-50. Pe când Symbol of Love de la feed, exact cum v-am zis, fluctuează foarte, foarte mult. Când te duce mai mult în Lolita Land, când te duce mai mult în Devotion. Dar e incredibil. E incredibil. Da? Bun. Ce-am zis eu aici? Citric, zaharat, cremos, ceva mandarină, ceva iasomie, ceva vetiver, nu are acel lemn dulce din Lolita Land și faptul că are ambroxan. Da? Din nou, un acord cu Dutevino. Nu toată lumea e fan ambroxan, nu toată lumea poate cu ambroxan. La capitolul performanțe, longevitate 6 ore, siaj mediu, proiecție 2-3 ore. Pentru mine e mai mult decât perfect, ținând cont de felul în care miroase. Deci, din nou, dacă le aveți pe acestea două, dar e greu să vă faceți o idee, pentru că exact cum v-am zis, nu are lemnul dulce de aici. Acel licoris și acordul de Bellini e mult mai domolit față decât ce e aici. Vreau să vă spun că dacă doriți să vă faceți o idee, să faceți layering cu acestea două, dar exact cum v-am spus, nu este tocmai cea mai bună idee. Și acum, înainte de mențiunea specială, trebuie să beau un pic de apă pentru că nu vreau să tușesc. S-a aștepta cineva să includ eu acest parfum. Da, v-am terorizat. De anul trecut v-am terorizat cu Beirut de la Haifa Perfumes, care, el sărăcuțul vine într-o cantitate de 115 ml. Da? Eu sunt la a doua sticlă. Știu că anul trecut, când am plecat în concediu în Turcia, am luat sticla asta cu mine și, bine, e o chestie. Lumea din afară e mult mai deschisă, dacă doriți, la chestia asta. Cu ce parfum te-ai dat? Adică ei nu se sfiesc să te întrebe, nu e ca la noi în România. Și jur, da? Toată lumea m-a întrebat cu ce te-ai dat când am purtat acest parfum. În afara faptului că este cel mai beast mode, da? Deci ăsta este cel mai beast mode dintre toate. La Beirut s-a pus punct. Dar trebuie să știți un lucru. Deschiderea are izul acela de lămâie cu tot cu coajă, îmi place mie să spun, da? E mult mai citrică, e o lămâie mult mai in your face. Genul acela de o explozie citrică în deschidere, dacă mă pot exprima așa. Însă, pe măsură ce se dezvoltă, este o fuziune, un hibrid dintre ADN-ul lui Devotion și Lyra. Da? Oricum, Lyra e verișoara mai mare a lui Devotion, în opinia mea. O să fac un clip separat și pentru ADN-ul Lyrei. Însă, Beirut de la Haifa Perfumes s-a pus top, cum îmi place mie să spun. Ai și crema aceea cu vanilie, dar dacă spun o combinație între Lyra și Devotion, și cred că tot făcând așa hai să-l țin așa, ca să nu mai deranjez. Nu are acordul acela de lavandă, da? Adică eu nu simt o lavandă atât de proeminentă precum este în Lyra. Însă, pe măsură ce se dezvoltă, apare și genul acela de portocală, sângerie, portocală roșie, da? Citricul acela gurmand, citric vanilat gurmand. Dar, cum să spun eu, chiar dacă este gurmand, are treaba aceea, merge pe linia sa de parfum, da? Nu e ca și cum atunci când te dai cu Beirut, e ca și cum pleci cu cofetăria sau patiseria pe tine pe stradă, da? Ca să vă faceți o idee. Shahur Elixir are din plin partea aceea gurmandă, adică dacă nu sunteți neapărat doritoare de o aromă, vreți să fie ceva gurmand, dar să fie cu iz de parfum totodată, Beirut este alegerea. Dacă sunteți fierte pe gurmand și să mirosiți cât mai mult a cofetărie și așa mai departe, Shahur Elixir este alegerea, da? Cu toate că, exact cum v-am spus,
Beirut este un hibrid. În opinia mea, este combinația dintre Devotion și Lyra. La capitolul longevitate, Beirut se simte după pielea mea. Se simte pe pielea mea și după ce fac duș, da? Asta vreau să spun. Dar, din nou, dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu când spun că se simte pe pielea mea și după ce fac duș, asta nu înseamnă că proiectează, da? Este acolo, se simte. Dar nu vă gândiți că mai are și nu știu ce proiecție. Cu toate că parfumurile celor de la Haifa Perfumes au o concentrație de 30% de uleiuri. Ei spun că sunt EDP-uri, însă din experiența mea nu sunt EDP-uri, pentru că absolut toate se comportă precum un extract de parfum, având o concentrație de 30% uleiuri. Bun. La capitolul siaj, mare. Deci e genul de parfum cu trenă, lași dâră după tine. Iar ca proiecție, țineți-vă bine, 4 ore, uneori 4 ore plus, da? Ca să nu zic 4-5 ore de proiecție. Asta în funcție de cât îți pulverizezi tu. Bun, am reușit să mă și ciufulesc până la final, am reușit și să vorbesc o oră, dar am avut chestii de zis, mai ales că iar nu știu unde mi le-am pus, că nu pot și eu să mi le pun ca un om sănătos la cap pe toate în față. Cel puțin despre acestea nu v-am vorbit până în momentul de față. Exact cum am spus, făcând o glumă, acum vorbesc la modul cel mai serios, aș fi foarte încântată dacă aceste branduri, case Middle Eastern, s-ar gândi să continue pe treaba aceasta, da? Să combine, să facă inspirații hibrid. Nu știu, mie îmi place foarte mult ideea. Ori că sunt eu fiartă pe layering și tot timpul prin casă tot fac tot felul de combinații, e drept, unele nu sunt reușite deloc și nici nu se dau jos de pe pielea mea și mai e și vară, dar asta nu mai contează. Dar astea două, da? Nu l-am inclus și pe Beirut, pentru că și el este până la urma urmei un hibrid, însă cu Beirut v-am terorizat. Da? Despre acestea două, varianta Afnan și varianta Lafid, nu v-am vorbit până acum. Atât pentru videoclipul de astăzi. Sper că v-a fost pe plac. Sper că doamnele și domnișoarele care mi l-au cerut și mi-au tot scris în privat, hai Rojin, hai cu clipul, acum sper că toată lumea e mulțumită. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii dacă aveți aceste parfumuri sau dacă le-ați testat sau ce impresie v-au făcut dumneavoastră sau ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, care este experiența dumneavoastră. Cred că o să închid clipul tot așa, căutând parfumuri. Cu acestea, da? Cum este pe dumneavoastră Devotion OG, Devotion Intense, dacă l-ați testat, dacă vă place și așa mai departe. Linkuri o să vă las în bara de descrieri. Nu uitați de Roj25 pentru 10% discount la orice achiziție de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Vă îmbrățișez, vă pup. O să vă las în bara de detalii și linkuri către contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frag Family. Și până data viitoare vă super pup, vă iubesc, vă îmbrățișez, să fiți frumoși, parfumați și fericiți. V-am pupat, weekend minunat! زبان ما شرف عمل